Vă invit să vorbim acum despre Cabala, o hartă a cosmosului și o diagramă a minții umane, despre cum a apărut, cum a evoluat, ce filozofie stă în spatele ei și cum ne ajută în viața de zi cu zi, împreună cu Sorin Lucaci, coordonator evenimente de la editura Herald și doamna Felicia Waldman, conferențiar universitar doctor la Facultatea de Litere a Universității București, coordonator al Centrului de Studii Ebraice. Bine v-am găsit, o plăcere să vă revăd! Mulțumim! Cu cât entuziasm pornesc așa la drum în această discuție, pentru că știu că o să fie o discuție fabuloasă, cum a fost și cea de data trecută. O să ne lăfăim așa și o să intrăm în profunzime și o să înțelegem de fapt ce este Cabala, ce e cu ea, cum ne ajută, uite, în viața de zi cu zi și cum ne creăm, nu, chiar și viitorul cu ajutorul ei, nu, Sorin? Că știu că de fiecare dată vii cu lucruri frumoase. Mă bucură faptul că am intuit bine și mi-a venit această idee bună de a recidiva și de a veni cu doamna profesor Waldman, care aș putea să spun, știi, ca la fotbal, când joci cu AC Milan, n-ai cum să câștigi în fața unei echipe atât de mari. Deci scorul este cumva previzibil. Așa că, glumind, mă uitam și pe filmulețul pe care l-ați postat pe YouTube și am văzut interesul, după atâtea materiale video, încă interesul atât de crescut pentru Enoch și pentru cartea lui Enoch, și sunt convins că cu aceeași bucurie și cu aceeași deschidere urmăritorii, telespectatorii ne vor însoți în această călătorie. Depășim, călătorie. Zic eu, cu Cabala depășim. Da, cu Cabala depășim. Da. Am ales pentru astăzi ca temă de discuție Cabala și principiile de viață, practicile care ne ajută pe noi, pentru că cabaliștii spun în felul următor: există întotdeauna un viitor. Ei se raportează la viitor și însăși titlul acestei cărți pe care am ales-o, Ehie, și o să spunem ce înseamnă Ehie, cum să crezi un viitor mai bun folosind înțelepciunea Cabalei, de Arthur Green, carte publicată în colecția Sefer, colecția dedicată în general tradiției iudaice și cabalei din portofoliul editurii Herald, ne însoțește. Chiar la un moment dat găsisem aici undeva, noi am mai discutat pe tema asta, faptul că Moise, în momentul în care trebuie să le ducă un răspuns celor pe care, hai să-i zicem, că îi avea în grijă. Îi patrona. Îi patrona, da. Îi păstorea, da? Pentru că el era un fel de, să-i zicem, lider spiritual. Da. Și realmente nu știa ce să facă. Da. Dumnezeu îi spune în felul următor: spune-le că Ehie te-a trimis. Și, practic, în generozitatea și în mărinimia sa, Dumnezeu, iată, atemporalul Dumnezeu, cum spune Arthur Green în carte, se oferă pe sine, să spunem, prin numele său care este de nerostit, folosind consoane YHWH, da? Care este Yahweh, da? Da? Să-l ducă ca mesaj, să-i zicem, poporului lui Israel: eu sunt, în traducere liberă, Ehie, eu sunt cel ce voi fi. Deci viitorul. Și acum, doamna profesor Waldman. Da, într-adevăr, există mai multe nume ale lui Dumnezeu în Biblie. Da, așa Biblia cum este ebraică, regăsit, da. Da, dar Ehie este considerat cel mai important pentru că, de fapt, este modul în care Dumnezeu se prezintă pe el însuși. Este numele pe care Dumnezeu îl transmite poporului evreu. Celelalte nume sunt nume puse de poporul evreu. Deci este cel mai, să zicem, semnificativ, cu valoarea cea mai înaltă și cu puterea cea mai înaltă, pentru că, în general, iudaismul și mai ales în forma lui cabalistică, pune accentul pe litere, ca, să zicem, cărămizi ale creației, pentru că, nu-i așa, și în tradiția ebraică și apoi în tradiția creștină, se spune că primul lucru este logosul, primul lucru este cuvântul. Chiar textul biblic spune, nu-i așa, că Dumnezeu a zis să fie lumină și apoi a fost lumină. Deci primul este cuvântul și abia apoi acțiunea. Și deci se consideră pe bună dreptate că literele care formează cuvântul și cuvintele la rândul lor sunt cărămizi ale creației. Creația a fost făcută prin litere și cuvinte care au energie. Energia, cum știm, poate fi constructivă, dar poate fi și destructivă.
Asta este iarăși unul din elementele esențiale ale iudaismului și ale cabalei, faptul că prin litere, prin cuvinte putem construi, dar putem și distruge. Și asta, până la urmă, în viața de zi cu zi, o cunoaștem din faptul simplu că atunci când îi spui cuiva lucruri urâte, lucruri rele, poți să-l influențezi, poți să-l desfințezi prin cuvinte. Și, deci prin puterea cuvântului. Și cu atât mai mult este important în iudaism sonorizarea, dincolo de energia cuvântului în sine, a literei și a cuvântului, sonorizarea, pentru că în traducerea, să zicem, mesajului divin în textul biblic, nu este suficient să citești în gând, și rugăciunile în tradiția ebraică nu sunt rostite în gând, nu au valoare dacă sunt rostite doar și în doar gând. Când sunt pronunțate. Trebuie pronunțate. Nu trebuie neapărat cu dicție ca la școală, da, da. Pot fi zumzăite, dar sonorizarea e extrem de importantă pentru că te pune în rezonanță cu Dumnezeu. Deci este un mod de a intra într-un soi de transă și într-o rezonanță cu Dumnezeu. Și uite, apropo de asta, de aceea citim că numele noastre, numele pe care noi le purtăm, au un corespondent și sunt traduse într-un fel. Și uite, mă uitam la numele meu, de exemplu, că știu de foarte mult timp că Daniela, mă rog, înseamnă Dumnezeu a judecat. Da. Daniel, derivatele și din... automat ceea ce folosești, că poate tu folosești un derivat din numele tău, un diminutiv sau îl scurtezi, mm-hmm. cumva îți impactează altfel, nu e aceeași energie. Exact, felul în care îți, eu știu, diminutivezi numele sau felul în care îl transformi, poate face o mare diferență între, să zicem, rezonanța pe care numele respectiv o dă. Trebuie să amintesc aici că există o tradiție, chiar și la noi în România, o tradiție veche, o tradiție evreiască la origine, așa, dar care a fost da. Preluată, cu schimbarea numelui copilului pentru a-i schimba soarta. Exact. Atunci sau atunci când avea bolnav, are o problemă majoră, pentru a-i schimba soarta, îi schimb numele, mm-hmm. tocmai pentru da? A schimba rezonanța. Așa este, da. Deci iată cum tradițiile astea ajung în cele mai profunde frumos. Straturi ale, da, ale vieții de zi cu zi. Și de asta trebuie spus că, într-adevăr, este ceea ce Arthur Green demonstrează în cartea lui, este că, de fapt, cabala este un mod de a trăi. E un mod de a merge mai departe în viața de zi cu zi. Nu trebuie neapărat să fii evreu sau nu trebuie neapărat să fii mare cunoscător al unor detalii foarte adânci ale tradiției evreiești pentru a putea trăi într-o formă cabalistică, să zicem. Și aici intervine ceea ce vorbeam mai devreme, eu știu, Demi Moore sau Madonna. Madonna care sunt practică, celebre, da, da. Da, care practică, de fapt, un tip de cabala care face parte din mișcarea mai largă a dezvoltării personale. Există și noțiunea asta de cabala magică? Adică avem și partea da. Asta magică a cabalei? Există, de fapt, cabala are trei forme, să zicem, trei manifestări. Există cabala de tip hermeneutic, da. Care înseamnă interpretarea textului sacru și care poate duce la rezultate fabuloase. Aici sunt tehnici, metode specifice care dezvăluie secretele din spatele textului și nu mă refer la ceea ce, să zicem, a fost celebra carte a lui Drosnin cu mulți ani în urmă, codul biblic. Nu e vorba doar de o grilă în care putem citi textul biblic, ci secrete cu adevărat, adică o serie întreagă de lucruri care se dezvăluie doar prin această citire în, chiar să spunem, patru nivele. Primul nivel este cel literal, pe care îl citește toată lumea. Da? Al doilea este cel, să zicem, metaforic, cel prin care sensul textul... ascuns, să zicem. Dacă, da, textul da. Ascunde niște... secrete care sunt totuși de suprafață, sau da, mă rog, nu da. Secrete poate, niște interpretări, da, spunem, niște substraturi. Da. Pe urmă există, da, da. Pe urmă există, să zicem, al treilea nivel, care este cel moral, cel de interpretare dincolo de text. Etic. Iar ultimul este cel secret, care dezvăluie lucruri necunoscute, neștiute și care poate duce la rezultate noi permanent. Deci acest tip de hermeneutică poate dezvălui noi idei în orice generație, în orice moment. Nu este stabilit dinainte și nu este restrictiv. Acum, dincolo de această hermeneutică oprită doar la text, există cabala meditativă, care este de fapt cea care se folosește și în dezvoltarea personală, da. Care duce la
autocunoaștere este o formă de elevare, de apropiere de Dumnezeu, dar care evident duce și la autocunoaștere, autoperfecționare. Iar a treia, să zicem, categorie de gândire cabalistică este cea magică, unde avem de a face de fapt cu invocarea să zicem, creaturi angelice, a unor creaturi din lumea divină, fie invocarea unor atribute ale lui Dumnezeu. Și aici mai ajungem la ceea ce spuneam mai devreme, acea hartă a spiritului, a cerului, dar și a corpului uman, pentru că, la fel ca la chakrele indiene, această structură de 10 manifestări ale lui Dumnezeu, 10 atribute ale lui Dumnezeu, se regăsește în corpul uman, prin corespondență directă cu anumite organe și sigur că, la fel ca și în hinduism, în chakrele indiene, are influența asupra medicinii. Putem să folosim această structură, această hartă a corpului uman în medicină. Ei bine, în structura magică a cabalei putem invoca aceste atribute ale lui Dumnezeu pentru a se manifesta mai pregnant. De ce spun asta? Pentru că în tradiția cabalistică e foarte important, ăsta e de fapt scopul cabalei și scopul oricărui om care practică această cabala, este să aducă echilibru. Pentru că tot ceea ce se întâmplă în lume este determinat de echilibru sau dezechilibru din acest sistem de 10 forțe, 10 energii, 10 manifestări. Și evident că acest echilibru sau dezechilibru este rezultatul faptelor noastre. Iudaismul general și cabala în mod special responsabilizează la maximum omul. Ceea ce facem noi are de fapt efect cosmic. Are efect corect, nu doar asupra noastră. Corect, impactez și restul lumii, mediul. Exact, și nu numai asta, spune cabala, nu impactez doar asupra ta și asupra celor din jur sau chiar asupra lumii întregi, ci și asupra relației dintre lume și Dumnezeu, da. Să zicem, între ce e jos și ce e sus, dar chiar și apropo de precum în cer, așa și pe pământ. Exact, nu? Exact. Nu-i degeaba, asta este în toate tradițiile vechi. Da. Povestea cu ce e jos e și sus și invers este valabilă în toate tradițiile vechi. Ori ceea ce spune această responsabilizare la maximum este că ceea ce facem noi poate aduce dezechilibru chiar în interiorul lui Dumnezeu. Ce înseamnă asta? De exemplu, una dintre manifestările lui Dumnezeu este dragostea și cealaltă în contrapartidă este judecata, pedeapsa, rigoarea. Și sigur că dacă noi prin faptele noastre determinăm o manifestare mai pregnantă a rigorii, înseamnă o serie întreagă de dezechilibre, dezastre la noi în viața noastră, în lumea noastră. Da. Sigur că pe Dumnezeu nu-L afectează, dar afectează relația Lui cu noi. Și acest dezechilibru îl simțim pe pielea noastră. Așa este. Sorin, văd că răsfăiește acolo, ea povestește-ne ceva da, interesant. Da, uite, Keter, da, apropo de termen, este da. Existența care precede orice definiție. Lucrarea divină care urmează a fi discutată pe larg în capitolele ulterioare din carte, dar și în propria întoarcere a misticului din starea pură contemplativă, Keter este voința de a merge mai departe, înainte de a se fi stabilizat, chiar și în cel mai timpuriu punct al realității definite. Ce am mai găsit? A-l asculta pe Dumnezeu care spune eu voi fi înseamnă a renunța la iluzia că suntem stăpânii propriul nostru destin, înseamnă să ne deschidem și să avem credință deplină. Bineînțeles, asta nu înseamnă să credem că va fi atins un anumit rezultat, ci că indiferent de rezultat, unul, adică Dumnezeu, va fi prezent acolo tot timpul. În acel loc interior numit Keter sau Ehie, înțelegem că Dumnezeu iubește absolut tot ceea ce se întâmplă, da, moartea și viața, durerea și plăcerea deopotrivă. Orice ar fi, Dumnezeu va fi acolo. Viitorul are o față, așa cum spuneau cabaliștii, chiar și atunci când pare aspră și neînduplecată, ajungem să o acceptăm ca pe darul iubitor al lui Dumnezeu. Ehie este fața divină a îndurării nemărginite. Cel care ne iubește se află tot timpul acolo, în tot ce se va întâmpla. Da, uite, apropo de credință, apropo de, uite, iubire necondiționată, sunt toate aici, indiferent ce ni se întâmplă, să avem această credință că Dumnezeu e alături de noi și exact. Are grijă de noi. Exact, dar asta este exact, aici este ce spuneam mai devreme cu echilibru. Da. Nici dragostea necondiționată, sigur, este benefică, dar nici dragoste
prea multă, strică. Nu e bună, exact. De asta știm de viața de zi cu zi. Viața, dragostea fără limite, da, e periculoasă. Așa este, exact, da. Asta este ideea cabalistică, după care trebuie să existe echilibru între dragostea aceasta necondiționată și rigoarea, judecata, pedeapsa. Atunci când ele sunt în echilibru, niciuna dintre forțe nu ne afectează viața în mod, să zicem, pregnant. Dar în clipa în care se creează dezechilibru între aceste două forțe, evident că simțim și, cum spuneam, chiar și dragostea necondiționată în exces poate deveni periculoasă. Da. Cum este cu arborele sefirotic? Ce este cu arborele? Da, deci arborele sefirotic este de fapt acest sistem de 10 manifestări ale lui Dumnezeu care sunt văzute ca un, să zicem, un sistem energetic în care fluxul de energie trece de la, de la una din manifestări la cealaltă. Ele nu pot exista decât împreună și nu pot funcționa decât prin acest flux de energie. Și sunt, de fapt, 10 manifestări, cum spuneam, ale lui Dumnezeu, de la dragoste, rigoare, până la anduranță, rezistență, splendoare, dragostea fiind urmată, de fapt, de frumusețe, splendoare și grandiozitate. Și, evident, cele mai aproape de noi sunt, de fapt, ceea ce în limbaj cabalistic se numește regatul sau suveranitatea, apropierea de noi, de viața fizică, ultima dintre aceste manifestări, prin care se canalizează energia divină către noi, către lumea fizică. Sunt, deci, 10 atribute, 10 manifestări, pe care, cum spuneam, le putem invoca, le putem determina să se manifeste atunci când, de pildă, este un dezechilibru între această dragoste și rigoare. Pentru a restabili echilibru, putem invoca cealaltă dintre cele două manifestări pentru a crea din nou echilibru. Spuneam că pot fi invocate și creaturi angelice pentru că în tradiția evreiască lumea divină este populată de o serie de, chiar așa se numesc în limba ebraică, creaturi, vietăți. Ele nu sunt îngeri și nici demoni, ci sunt creaturi ale lumii divine pe care noi le determinăm să se manifeste ca îngeri sau ca demoni, pozitiv sau negativ. Deci iarăși e o formă de responsabilizare la maximum a omului. Și pentru că a citit mai devreme din Ehie un fragment unde spunea că viitorul este, să zicem, al nostru, este în față și spre viitor trebuie să tindem, sunt două lucruri foarte importante în gândirea cabalistică. Unul este că nu e nicio diferență, de fapt asta este valabil în iudaism în general, nu numai în Kabbala, dar în Kabbala este accentuat faptul că nu există nicio contradicție între ideea că Dumnezeu are ceea ce numim un master plan, deci are un plan pentru omenire. Grandios, așa, cu un fiecare dintre un noi. Un plan pentru toată lumea și liberul arbitru, posibilitatea noastră de a alege. Ceea ce ne învață, de fapt, povestea biblică a lui Adam și a Evei, nu-i așa că, până la urmă, dacă Dumnezeu vroia ca ei să nu mănânce din pomul cunoașterii, nu mâncau. Da, da, da. Corect. Da? Deci, în moment ce le-a spus să nu mănânce, dar i-a lăsat să mănânce, este ceea ce se numește liber arbitru. Este un fel de capul face, capul trage. Cam așa ceva. Ești responsabil pentru actele tale. Tu faci ce vrei, dar răspunzi pentru asta. Da. Exact. Ei, deci ideea aceasta de liber arbitru, de faptul că noi putem alege, nu se contrazice deloc cu ideea că există un master plan. În ce sens? În sensul că finalul este același, dar modul cum ajunge acolo depinde mai greu de tine sau mai ușor. Exact. Da. Exact. Și aici intervine, de pildă, și ideea de astrologie cabalistică. E avionul sau mergi pe jos. Adică exact, cam exact. Deci poți alegi calea, dar și poți să-ți o alegi mai ușoară, mai grea, da. Dar de ajuns ajungi unde trebuie. Da. E bine, aici trebuie spus că și astrologia de tip cabalistic e foarte importantă, pentru că și acolo, de fapt, ceea ce îți arată harta astrală în momentul când te naști, nu este un dat, ci este o promisiune. Dacă este o cale ușoară, nu înseamnă automat că vei avea o viață roză și totul va fi perfect, ci înseamnă că va trebui să o menții în acest fel prin respectarea preceptelor divine, prin fapte bune, prin tot ceea ce spune Biblia. Dar este o cale mai ușoară. Pentru cel care are un cer negativ la naștere, nu înseamnă că va avea o soartă negativă, ci înseamnă că va trebui să muncească de două ori mai mult decât ceilalți pentru a-și îmbunătăți soarta. Dar este la latitudinea persoanei respective să-și o îmbunătățească. Apropo de practici, și dacă această carte, de exemplu, ne oferă niște practici și ne învață cum să punem
în viața noastră principiile, astfel încât să ne facem un viitor mai bun. Da, acum sigur că, prin definiție, mișcarea cabalistică, spuneam, în forma ei de dezvoltare personală, care e folosită astăzi în multe locuri din lume, este de fapt o formă de a-ți îmbunătăți viața prin aspecte generale, prin aspecte care sunt ușor de îndeplinit de toată lumea. Este, pentru cine dorește să aprofundeze, este important să înțeleagă limba ebraică, pentru că fără limba ebraică e greu să înțelegi anumite aspecte ale cabalei. Este important să cunoști anumite baze ale iudaismului pentru a înțelege de ce anumite lucruri trebuie făcute într-un anume fel în cabala. Și trebuie să spun că noi, de exemplu, la Universitatea București avem masterul de studii ebraice, unde avem un curs, singurul curs de altfel la nivel academic despre cabala, unde oferim posibilitatea de a afla mai multe despre sursele din care te poți inspira pentru partea practică. Sigur, noi predăm partea academică cu surse, informații, da, da, evoluția istorică a cabalei și cei mai importanți cabaliști, noțiuni, concepte și așa mai departe. Și tocmai de aia, acolo avem informații despre istorie, despre literatură, despre o serie de elemente care te ajută să înțelegi mai bine. Pentru cei care vor să rămână la nivelul unei îmbunătățiri a vieții, la nivel de dezvoltare personală, pe principiu, generală. Ce cărți trebuie să cumpăr ca să știu de exact, unde încep? Exact. Există rețete, da, există rețete, da, sau mai bine zis, există anumite practici care pot fi învățate. Sigur că cele mai profunde, cele mai importante au rămas secrete chiar și în mișcarea cabalistică, adică au circulat numai de la discipul, la maestrul la discipol, și în general n-au fost scrise, au fost transmise oral. Da. Cabala însă și este o mișcare coagulată undeva în secolul XII, dar din rădăcini mult mai vechi, din practici mult mai vechi. Ea, de fapt, încearcă să revalorizeze o serie de elemente ale antichității și să le dea semnificație nouă și mai, mult mai bogată decât cea inițială. Și tocmai de aceea e important, totuși, când încerci să intri în domeniul cabalei, să ai un background, o informare cu privire la istorie, literatură, gândire, pentru a putea înțelege mai bine o serie de aspecte profunde. Dar mergem și la Tora, mergem și la... Da, da? Exact, mergem și acolo, exact, da? Exact. Da. O mică paranteză. E ca și cum, mă gândesc acum și am mai făcut această comparație, e ca și cum în tradiția noastră creștin-ortodoxă e partea academică, să spunem, pe care o studiezi la colegiul teologic, dar partea practică, de fapt, o vei gusta și te vei îndulci din ea, da, atunci când vei înțelege ce înseamnă isihasmul și când vei ajunge să trăiești alături de un pusnic isihast undeva într-o mănăstire sau într-o chilie. Munte, da. Exact, da. Acolo vorbim despre partea practică. Ce face acel călugăr, sau uite cum sunt călugări atoniți, ce fac ei pe parcursul unei zile? Da. Cam așa este și în zona asta. Deci este partea academică și partea... Și într-adevăr, trebuie să înțelegem și să spunem pentru cei care ne urmăresc ce înseamnă de fapt Tora, ce înseamnă de fapt Talmudul, ce înseamnă de fapt Zoharul, niște întrebări pe care poate din curiozitate unii și le-au pus. Da, și se fac confuzii între Tora și Talmud, care e cartea, exact, care e legea, care... Da. Deci, într-adevăr, Tora sunt de fapt cele 5 cărți ale lui Moise, nu este tot Vechiul Testament. Tot Vechiul Testament este de fapt ceea ce în ebraică se numește Tanah, adică Tora plus profeții plus scrierile. Și este într-adevăr în principiu echivalent cu Vechiul Testament, dar nu este chiar același lucru. În ce sens? În sensul în care în Biblia ebraică, în Tanah, ordinea capitolelor este alta decât în Vechiul Testament și mai sunt probleme de traducere. Atunci când a fost tradus textul original în greacă sau în latină, respectiv Septuaginta sau Vulgata, da, da, au fost traduse pentru o anumită populație, pentru înțelesul, exact, respectivei populații. Pentru, da, un anumit destinatar, da, și atunci s-au folosit termeni, noțiuni, echivalențe care erau semnificative pentru epoca și andrisantul respectiv. Da, da, da. Ceea ce face ca textul să fie, de fapt, destul de diferit față de original.
două exemple mărunte. Mărul nu era măr, deci în povestea biblică nu era măr, în povestea cu Adam și Eva nu era coastă și așa mai departe. Deci sunt o serie de cuvinte, o serie de noțiuni care ulterior au determinat o întreagă hermeneutică în creștinism care nu are nicio legătură cu textul original. Deci aici trebuie avut grijă că sunt diferențe și de-aia spuneam că e important să înțelegi lucrurile astea pentru a înțelege și gândirea de tip cabalistic. Pe urmă, trebuie spus că, într-adevăr, în momentul în care încerci să aplici o serie întreagă de elemente, sigur, legea, de exemplu, legea iudaică, este, de fapt, formată din porunci, că asta înseamnă legea, poruncile din textul biblic, care nu sunt doar 10, sunt 613, cum spuneam și data trecută, și care sunt, de fapt, pozitive și negative, ce să faci, ce să nu faci, evident, și alea constituie, de fapt, să zicem, baza modului de viață evreiesc. Acum, după Tora și respectiv Tanah, care sunt text sacru, care sunt revelate, Talmudul este, de fapt, interpretarea Torei, nu este o carte sfântă. Ea devine, să zicem, cu o valoare sacralizantă prin faptul că interpretează un text sacru, dar ea în sine nu este. Talmudul nu e o carte sacră. Însă este extrem de importantă până astăzi pentru că interpretează o serie de lucruri care au rămas cumva la nivel de, să zicem, instrucțiuni de viață pentru o populație care a trăit acum 3500 de ani în deșert. Sunt lucruri care nu mai erau valabile deja în momentul în care Talmudul a fost scris, pentru că și Talmudul la rândul lui este bazat pe o veche tradiție orală. S-a transmis din generație în generație de la un maestru la discipol prin învățare pe din afară și la un moment dat s-a decis scrierea pentru că deja erau prea multe și nu se mai puteau ține minte pe din afară. E, când s-au scris, era deja altă epocă, iar astăzi avem iarăși multe lucruri diferite față de atunci. Că a încercat cineva să trăiască astăzi legile acelea și nu se mai poate. Da. Deci este o evoluție, fără doar și poate, și în această evoluție fiecare treaptă are importanța lui. Se spune pe scurt că Tora ne învață ce să facem, Talmudul cum și Cabala de ce. Ce frumos! Uite, a fost o discuție nemaipomenită, așa cum mă și așteptam de altfel să fie și sunt sigură că a fost pe placul telespectatorilor noștri. Mulțumim tare mult pentru toate aceste informații. Sunteți fabuloși și vă mai aștept de fiecare dată cu mare drag aici între prieteni. Vă mulțumesc frumos! Vă mulțumesc! Mulțumesc, dragilor, că ați stat alături de noi. Așa cum v-am obișnuit, vinerea vă aștept la Control Medical de la ora 14 la ora 15, iar de luni până joi suntem aici de la ora 13 la ora 15, împreună cu invitații noștri dragi. Mulțumesc pentru atenție, vă urez să aveți un weekend minunat. Mulțumesc, Zonia, pentru vestimentație și, așa cum vă spun eu de fiecare dată, nu uitați să zâmbiți!